ziua, eu sunt la Reghi cu Bogdan. A venit din Germania. Filmezi? Cum filmezi? Eu vă spun ceva, auzi. Ieri am ajuns pe la vreo 12, nu, 9, 10 și auzi, încă am avut forță ca să mă joc și eu lemn de obosit. Încă acum m-am trezit la 11 dimineața. Cât e ceasul acum? 1. 10, 11 dimineața și încă am mai avut așa energie ca să mai mă joc toată ziua. De când am ajuns în România, tot până de seara am uitat până cât, m-am jucat mai tare, m-am jucat. Așa. Bun, eu aș vrea să-i fac promovare lui Bogdan Buta. Bogdan's Vlog. S-a schimbat numele. Bogdan Vlog. Bun. 19 abonați, vreau să fac 30. Nu știu abonat? Că m-a uitat la tine, avem nota asta. El mi-e vă... Și like și share, și apăs și subscribe. Bun, le-ați să ne plimbăm prin Reghi. Cumpărăm haine pentru... Like. Nu mergem să ne uităm acolo? Like. Hai, bă! Trecem strada. Pe lângă noi. Facem într-o zi Q&A. Da. Și facem Q&A și un giveaway. Da. Știi tu cum e? Bun, vreau să cumpărăm multe haine. Și Multe haine. vreau să filmez mai înainte că cineva s-a împiedicat când a trecut strada. Deci așa trânt a luat. M-a supărat Nu vine să cred. el, fiindcă el nu mi-a făcut promovare, fiindcă eu din Germania i-am spus să mi-o facă și nu mi-a făcut-o, n-am mai vorbit cu el cât am Acum noi o să intrăm în magazin. Bun. Hai pe partea asta. Pe unde? Noi suntem la înălțime. La un pic de înălțime. La giveaway care îl facem, vă rugăm ca să puneți în comentarii adresa și unde stați ca să putem să vi-l trimitem. Cică coci! Rectific. Azi să ne plimbăm foarte mult. Să fie, cred, un video lung și scurt, de 14 minute. Bun. Eu cu Bogdan mergem la un salon. V-am zis că azi o să ne plimbăm mult, uite-te la cameră. Mai zici ceva? N-am zis. Mai zi. Am spus, n-anchet. Aici? Aha, aici. Aici, mă. Hai să ne iau, mă. Hai să intrăm. Nu.